aici pe canal, în exclusivitate, Rafael încearcă modul extrem în Granny 2. Hai, dă-li pulă. Aha! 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 Să dai încredere în femei și în butoane. Ia uite cum să ping amândoi! Rafa! Aha! Mai 20 de secunde, ia uite-l! I see you! Breakdance pe ele, mă, Lex, de ăla! Vezi că mai ai 10 secunde. Ți-am pus timerul pentru Granny. Îmi bagă gură. Gură de babă! Golgate, ce folă? Golgate, de la ce folosești? Te după colțuri. Mai ai 10 secunde până să spawnează. I see you! Secunde până să spawnează. I see you! I see you! Nu vezi? S-am zis. Ce mi-ai zis? Că ăsta era, nu ai grijă ce faci. Stai că durează până să pune jos. Ia pozele și du-le. Ce faci, mă? Nou Granny 2. Te-ai distrat cu bunul, cu ăștia. Ia vezi, mă, ia omoră-mă în somn. Ia dă-i mă una în somn. I see you! Uite ce dreaptă e bunica. Zici că e frigider. Zici că e frigider. Frigiderăm eu. Efectiv. Nu! Nu! Îmi dă copyright! Stinge-o, bă, că îmi dă copyright. Unde e, bă, bunicu? Poate îmi dă ăla copyright, Aurel ăla. M-a foame. Bă, și-am tras! Te văzu, Aurel! S-a spawnat Granny. Ferească-mă, Dumnezeu! Cum m-a văzut? Cât de aruncat arma, așa mi s-a întâmplat și mie. Aude de picioare are. Ia-te cum stă, învinge toate legii. Ia, explică și mie cum stă așa. E gata cuptorul, ce? Pleacă, bă! Uite cum urcă mâncoață, zici că are cărămizi la picioare. Vine bunica că țipă copilul, țipă copilul, a foame. Bunica, bunica! Alea! Are ochii roșii bunica! Și bunul! S-a pus timerul. Bine! Ia poza, aruncă aia și ia poza. Vezi că nu lași poza, Aurel? Ai. Cred că a dat crash. Nu te cred. Bă, dă-i wait, lasă wait, scrie wait acum. Cred că se trezesc în somn. Cred că dormeau, mă. Doarme omul tău, ia, bagă-i din somn. There you are! Trage că faci o... Care erau șansele? Mi s-a întâmplat, Rafa, stai liniștit. Coboară, bă! Cazi odată, bă, frate! Ai creierul TDI, dacă o motor de 7000. E somnie buric în pat, ia. Vezi să se întoarcă așa. Deci s-a întors că parcă n-aude bunicul. Bunicul parcă nu aude. Da, bă, da, mă, are radius. se întoarce? Parcă n-aude. S-a spawnat Granny. Hai, mă, că e gunoi jocul ăsta. Ai ajuns la concluzie. E gunoi. Are radius. aude. Are radius. Știi ca creepy după LOL au radius. Când se targetează pe tine. S-ar putea să nu-ți vină bunica acum. Aia e problema acum. Deci ne asigurăm că vine. Una vine și bunica, cred, că s-aud pași. Da, trebuie să dai de 2 ori ca să vină, vezi?
Aoleu. E sigur că a făcut timing-ul bine acolo? Eu, zise lui Gneri că e foame. Băi, ești nebun, bunicul ăla e cam flămând, Rafa. Asta a fost răspunsul. Nu vine, bă. De-aia e veuza de la măsa. Te-ai văzut, bă? Aoleu, aoleu, vezi că te omoară până ăsta. Spusai că te omoară până el. Mi-am lăsat arma, că nu mai știu. În stânga, în stânga, în stânga. Uite jos, lângă masă, acolo. Clasic, bunicu. Din Oho! Vezi că nu nimerești gaura, omul meu. Ai, ai, ai. Cât era? vine pe... Oh my god! A venit Mamă, pe ce scurtătură! Pe ușa pe care ai deschis-o chiar tu. S-ar putea să o comiți aici. Ia uite-l cum urcă cu mâna pe un pereț. Ce bine a făcut developerul jocul. Oho! Odată de-i, odată de-i. Bă, păi poți să stai aici? Amândoi, unul între altul, fugi! Oho! E sus arma, cred. E pe, la el în cameră, cred. Granny? O strigă, bă, pe Granny. Păi băi, arma e pe-n baie, pe acolo. Aoleu, ai scârțit. Aoleu. Bagă-te sub pat. Arma e la el în cameră. Aproape, E aici acolo. jos? Da, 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 e ăla acolo. Ia încearcă să pui doorlocker-ul ăla, mai intră? În baie, nu o să intre nimeni peste tine în baie, nu? Nu. La vișeu. Nu intră nimeni la vișeu. Unde e arma? Arma e mai în față și la dreapta. Aci, uite-o. Fugi pe scări, că nu cred că o ia pe aici. Nu știu, nu sunt sigur că nu o ia pe aici, dar mă rog. Cum nu Vezi că o ia? să scârți parchetul, vezi că o să scârți parchetul. Păi, ce intens ești pe hard, ești nebun? Aoleu, Rafa, fugi, iar, se repetă. Fugi direct. Bă, frate, ce porcărie de joc. Mamă, dacă e în stânga aici, ne dă blue screen. Oleu, bunul? Bunul Ia, doarme. ia. Stai că bunul doarme. Vezi că am văzut eu o fază iertare când dormea bunul. Trag direct în cap. Stai puțin. Stai să vezi acum show. Ia, show. Dă-i dracu cu minte acolo în pat. Bă, la mine n-a făcut așa. Aoleu, stai puțin că nu-mi selectează asta. Ia că a făcut Marius show. Bă, ce bă, dă-te bă jos după canapea, bă. Aaaa! Dă-l bă, s-a trezit bunicul, eu îl vedeam viu. Să moară Ciprian. Să vedea. Fria, Doarme în dracu, pat. uite pistolul meu cum stă la capul lui. Bă, da, doarme, bă. Ce horcăne, ce horcăne. Uaaaa! Când să trag cu pistolul în